joacă foarte bine. Faci ce vrei cu el. Bună ziua, oameni buni! Iată-ne din nou la totul despre zmeu. Astăzi o să vorbim despre acest zmeu dreptunghiular. Între anii 1950-1970, acest zmeu se înălța de la mic la mare. Zi de zi București era plin de zmeuri și toată țara. Dar astăzi nu este cunoscut. Au apărut în magazine numai acele păsări și animale și acelea nu sunt zmeuri. Alergă copiii așa cu ele, că nu au stabilitate. Ele, dacă nu alergi, cad. Pe când un zmeu de ăsta are o portanță, este legat în așa fel să rămână mereu în aer. Și un zmeurar care, într-adevăr, e zmeurar, nu aleargă niciodată, stă pe loc. Acela e un zmeurar bun, care stă pe loc. Când înalță și când joacă un zmeu. Acesta este un zmeu de joacă. Sunt fel de zmeuri, sunt, de exemplu, zmeuri de tracțiune, unde zmeul te poate trage pe apă, pe planșe, cu patine cu rotile, poți dura cu parapanta, cu deltaplanul. Sunt foarte multe sporturi de tracțiune. Dacă acum mii de ani, așa cum am zis, trimitea pachete, colete sau scrisori dintr-un sat în altul cu zmeu sau un războaie îl folosea, că era bun de tracțiune, dar acesta este numai pentru joacă. Ceea ce vorbim noi și ceea ce învățăm de fapt să facem un zmeu și să ne jucăm cu un zmeu care este numai de joacă. Căci alte aparate aeronautice sunt numai pentru anumite persoane care, sunt niște sporturi extreme foarte frumoase și foarte sigure, dar nu poate să le facă toată lumea. Ori asta de la mic, așa de la 5 ani până la 95 de ani, te poți juca cu zmeul ăsta fără nicio problemă. Acest zmeu este profesional. Nu sunt ca cele din comerț, adică care stau pe loc, pe când acesta joacă. Adică poți face cu el cercuri, poți să vii în picaj cu el, poți să te duci stânga, dreapta, poți să-l duci la distanță foarte mare, deasupra. El execută orice mișcare, fiindcă e un zmeu foarte bun. Considerat de mine cel mai bun zmeu. Și de aceea cu toți avem datoria să ducem mai departe tradiția acestui zmeu, care de fapt ne reprezintă. Este zmeul copilăriei noastre și nu alte zmeuri. Nu avem nici în mânecă cu acele zmeuri. Deci acesta este zmeul pe care trebuie să învățăm să-l construim dacă nu există și cu care să ne jucăm. Timp de 2 ani am arătat totul despre zmeu. Și cred că mulți au învățat multe lucruri și au reușit să-și facă un zmeu și să se joace cu el. E greu până faci un zmeu. Până îl faci și al doilea, până înveți să înalți și întotdeauna este o aventură. Mereu găsești câte ceva. Ba nu a fost peteaza bună, a fost prea groasă, a fost prea subțire, sau hârtia, sau sfoara a fost prea grea. Atâtea și atâtea care înveți pe parcurs. Bătrânul meu zmeurar care sta lângă mine și el vindea zmeuri atunci, în perioada aceea, la el în casă erau numai zmeuri, îmi spunea că, atenție, ca să știi despre un zmeu, trebuie neapărat să faci 100 de zmeuri și să le și înalți. Și atunci vei ști. Și deci mi-am dat seama pe parcurs că tot înălțăm și ne jucăm, învățăm fel de lucruri care ne face să devenim foarte buni zmeurări. Dacă îl faceți foarte bine, așa cum vă arăt eu, nu ai voie să greșești și vei fi foarte mulțumit de acest zmeu, care, așa cum am zis, e profesional. Dumneavoastră trebuie să învățați secretele acestui zmeu și să duceți mai departe cunoștințele dumneavoastră. Pentru ca acest zmeu să nu rămână și să se ducă în neam. E, de fapt, un zmeu foarte bun. De ce este acest zmeu foarte bun? Fiindcă față de alte zmeuri, acesta rămâne în aer, în permanență, dacă, bineînțeles, și se lege sfoara la gura zmeului. Fiindcă el, așa cum am zis, are o portanță și el va rămâne mereu. El trebuie să ceară mereu sus, niciodată să coboare, niciodată stânga, niciodată dreapta. Deci el trebuie să se ridice în permanență. Noi când eram mici, legam zmeul de gard și plecam. Jucam fotbal, îl vedeam sus și până ne întorceam, ne jucam cu el. Deci el trebuie să rămână în aer.
Dar asta e, nu, acesta este foarte, foarte bun. Cele care sunt în comerț, nu rămân în aer. Și de-aia este un zmeu foarte, foarte bun, profesional și performant, fiindcă toate comenzile care le dai, el trebuie să le asculte. Și acest zmeu asta face. Dacă vreți să învățați cum să face un zmeu, cum se face garda la zmeu, gura zmeului, cum se înalță un zmeu de unul singur, cum te joci cu un zmeu, cum se rupe o soară foarte groasă, puteți urmări în cursul meu, totul despre zmeu, unde veți găsi niște date pe care nu aveți de unde să le luați, nu mai stă acei zmeu rari de altă dată și deci aș vrea ca să învățați, să duceți mai departe tradiția acestui zmeu care... Achiziționați cursul Totul despre zmeu și veți deveni un foarte bun zmeurar. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și dacă doriți dați un like și abonare ca să puteți vedea în continuare și alte videoclipuri.